În timpul recentei vizite în mai multe localități hunedorene a premierului Viorica Dăncilă și a mai multor miniștri s-a discutat situația termocentralei de la Mintia și s-a lansat varianta preluării producătorului de energie de către Consiliul Județean Hunedoara. Ideea văzută de către unii ca soluție salvatoare pentru termocentrală mai are însă de așteptat până a fi și pusă în practică. Conducerea Consiliului Județean Hunedoara nedorind să facă mai multe comentarii pe această temă. Am făcut comentarii pe tema asta și voi face comentarii mai ample în momentul când există un act normativ care să stipuleze exact varianta preluării termocentralei ca fiind varianta viabilă. La momentul ăsta nu pot face comentarii. Nu pot să vă spun decât în momentul în care putem să intrăm și să facem o analiză cu condițiile de preluare și cu situația economico-financiară a termocentralei. Deci ne trebuie un act normativ pe tema asta, după aceea vom discuta. În ceea ce privește termocentrala Mintia, este aproape cert că aceasta se va desprinde din complexul energetic Hunedoara, urmând a se vedea dacă activitatea va continua pe cărbune ca și în prezent, ori se vor construi unități de producție pe gaz metan, așa cum se pare a agrea conducerea societății.